Spun unele vechi povești că muntele retezat nu a avut dintotdeauna înfățișarea pe care o cunoaștem. În vremuri de mult uitate, în care și stelele și oamenii și păsările erau altcum, el se arăta privirii mult mai înalt ca astăzi. Ascuțit și înalt, fără seamăn, cu piscul pierzându-se nori ca un horn învăluit în vârtejuri de fum. Și tot în acele vremuri, zice-se că în vecinătatea muntelui, într-o văgăună de piatră, își ducea traiul un uriaș pripășit nu se știe de unde. Uriașul era și el tot un fel de munte, dar un munte însuflețit. Brațele lui erau cât stejarii cei bătrâni, ochii ca niște bulboane, părul ca un lăstăriș încălcit. De când se acioase uriașul pe meleagurile acelea, oamenii de prin partea locului, oameni harnici și inimoși, își blestemau zilele fără încetare. Fiindcă Namila, amenințându-i cu puterea înăpraznică, îi robise cu totul, silindu-i să-și împartă bucatele cu dânsul. Și nemăsurată era lăcomia căpcăunului. Mereu suiau oamenii pe cărărea nevoiase către sălașul lui, aducându-i plocon, turme și cirezi, care întregi cu azimă și butii de vin roșu. Făceau drumurile acestea mohorâți și abătuți, cu inimile apăsate de obidă. Hăi, bulei, hăi, da, ha! Hai, încă o leacă de o pinteală și gata-i urcușul. Ia, băi, îndemn, măi, stare, că să-i sloviți de tot, măi. Ia să cătui povara și drumul ăsta blestemat. Poate să fie și drumul, și povara. Dar eu altceva zic, că până și vite ne-au simțit jalea noastră, până și ele au pasul zăbavnic, îngreunat ca prun. Tocmai, voș, Chirile, tocmai. Că nu cred să se afle pe lume făpturi mai năpăstuite și mai îndurerate ca noi. Neamul nostru nu a fost nici când în robie. Și iată că am ajuns să ne atârne viețile de voia unei arătări slute și netrebnice. Mai încet, mai încet, oameni buni, mai încet. Că pe aici până și pietrele și copaci și vântul ascultă de uriaș și pot duce la urechi vorbele noastre. Ei, Costo, Costo, cum te mai bântuie spaima? Nu-ți face griji, că ne-a răpus dânsul capetele. Ne vrea teferi ca să-l putem sluji și mestula. Și chiar dacă s-ar mânia și ne-ar zdrobi, ce mare nenorocire, decât asemenea trai mai bine lipsă. Ia, opriți carele să mai răsufle și vitișoarele astea. Dar cine-i plosca, bă, furtați-vă? Ia dă să sorb o înghițitură de apă. Ia de colea, frate ursule, potolește-ți setea. Da, ține și o fărâmă de turtă, să nu bei pe inima goală. Turtă uscată, buruieni fierte, cu asta ne ținem zilele. Că mana pământului și mioarcele noastre și cornutele să lupte apa sâmbetii. Jinduiesc pruncii după un blid de lapte și îi amăgim cu zeamă de știri. Când doare, când s-o sfârși chinul nostru? Când o plesni pânticile nesățuosului. Spus-vă-am, fraților, nu mai grăiți astfel, că s-ar putea să o pățim și mai rău. Eu ți-am deslușit, Costeu, că mai rău nu poate să fie. Așa e. Așa o fi, moșchirile, dar la ce slujesc vorbele? Vorbele nu, ai dreptate. Dar din grai și din gânduri poate s-a zimisli și fapta. De-aia că eu unul cât mis de bătrân, tot nu mi-am pierdut nădejdea. E noi apuca eu ceasul acela, are să-l apuce nepotul meu, toadelul. Așa e nepoate. Geaba îi grăiești că el nu te aude. E colo un vâlcea cu lege brândușii. Vorba aceea, casa arde și baba se fiaptă. Rosândi, drăgane, nu așa e tinerețea. Bă, toadelul, băi, aici sunt bunicule. Porni mai departe? Un porni, da. Ia spune tu, nepoate, pentru cine ai strâns chita aceea de flori? Pentru nimeni, bunicule. Erau atât de fragede și atât de frumos ugrăvite că... Lasă că știm noi, mă. În florile acelea lucesc ochi de fată, mă. Ochii Ilenei și împoierului. Nu e adevărat, dacă vreți să știți, eu... Lasă, nepoate, lasă, nu te mai ascunde, că dragostea-i lucru sfânt și curat. Măcar de-ați avea voi o fărâmă de bucurie. Și acum mânați mai departe după blestemul nostru. Hai, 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 hai
v-ați arătat în sfârșit nevolnicilor. Mi s-au tocit măselele scrâșnind și așteptându-vă. Drumul e lung și e greu, Maria ta. Și apoi gândești că atâta amar de bucate și cirezile astea ne-au picat din văzduh. Trudim până ne piere suflarea ca să-ți împlinim voi. Atâta știți să vă plângeți și să cârtiți. Norocul vostru e că am inimă bună și nu vă sfărâm sub călcâi cum ar trebui să o fac. Ați adus toate cele poruncite? Berbeți și zgrași? Grași. Azi mai coaptă destul? Coaptă destul și frăgezită cu lac. Văd că toate sunt cum trebuie. Puteți pleca și data viitoare? Nu! Adică stați! Uitam porunca cea mai însemnată. Nopțile sunt friguroase, piatra rece, simt junghiuri prin închetorii, prin spete. Am trebuință de o cojoacă mițoasă, lungă. Mă tăhălos cum ești, i-am jupuit toate țurcanele și încă n-ar ajunge. Nu-mi pasă! Împliniți porunca sau de nu vă jupoi eu pe voi. Și încă ceva. Am nevoie de o slugă. Doar te slujim cu toții, fără vreo plată. Asta-i datoria voastră a tuturor. Unul dintre voi va trebui să rămână aici, la sălașul meu, zi și noapte. Să-mi curățesc caii ce mi se anină în plete, să-mi pregătească seara culcușul și să-mi spună snoave și povești când mă încearcă urâtul. De om cu getahă, dar nu-i lesne de aflat om pe potrivit. De ce mai cugetați, zăbavă de pomană? Ia spune cum te cheamă, flăcăule. Pe mine? Toader. Par sprinten și isteț. Hai să rămâi cu mine să-mi slujești. Flăcăui crud, nevrâsnic încă. Copilan. Ba, e zdravă-l, văd eu bine. Nu te bucuri, flăcăule, de cinste? M-aș bucura cum nu, dar vezi, măcar de mi-ai îngăduit să vin peste o lună, două. Nu cu mine, nu-mi cape tocmeală. Ce-am hotărât, rămâne hotărât. Apucă-te de treabă, iar voi ceilalți, scătați-vă de drum cât nu m-am mâniat. Bunicule, să-i spui Ilenei. N-ave grijă de Ileana. Îndură bărbătește și nu-ți pierde nădejdea. Amară soartă. Dă-i zor, nu te-ndalii. Furisită treabă. Ce tot bădoganești acolo? Ai pletele mai încâlcite ca un ghem de funii. M-am istovit greblând și scoșorând prin ele. Privește, am ales un maldăr de ciulini. Ba chiar și niște cuiburi de croncan găsii. Apoi de ce se închepui că te-am oprit ca să-mi slujești? Da, culcușul pentru noapte mi l-ai pregătit. Am așternut 3 clăi de fân precum ai poruncit. Ce fân în miresma ce moale. Să-ți tot întinzi mădularele. Văd că ești harnic și priceput, băiete. De mi-ai slujit tot astfel, am să te răsplătesc împărătește într-o zi. Pentru vreo răsplată fac eu ce fac, știi bine, ci de nevoie. Dar dacă n-ai vrei numai așa de absurda, află că în loc de orice simbrie, numai un lucru ți-aș cere. Să dai bieților oameni pace. Nu-i mai urgisi, nu-i mai sili să-și rupă de la gură ca să te îndestuleze pe tine. Vorbești întotdi. Una ca asta mi-e cu putință. Vezi bine că firea m-a plămădit cu dărnicie osebită și ca să-mi astup prăpastea din pândec am trebuință de bucate multe. Adevărat o fi, dar de ce nu te strădui tu însuți să le agonisești? Ori te îndură măcar să-i ajuți pe oameni cât de cât. Cu puterea ta nemaivăzută, cât ai putea să faci așa ca într-o joacă, să sap fântâni, să dai copac, să te vilești cu hoaie. Da, dar știi că mai veseli băiete, auzi și-a născocit, să sap fântâni. Yeah.
Cum am mai furnică somnul? Și așternutul-i moale ca o mătă. Da, am să te răsplătesc într-o zi. A adormit. Dormirea-i somnul de veci, namilă fără simțire. Hei, cine e? Cine se furișează prin pădure? Sunt eu. Sunt eu, crește mai încet și departează-te de uriaș să nu-l trezești. Tuliana! Da. Doamne, ce nesocotință! Cum de-ai cutezat să înfrunzi prin mejdiile venind la miez de noapte în bârlogul căpcăunului? Nu m-am mustrat, iubite. Dorul m-a mânat încoace. Dorul fără capăt, arzător. De n-ai putut tu să mai cobori în vale. Am luat eu muntele pieptiș. Ileana, știi bine ce năpasta a căzut pe cap. În ce pot face? Nu rabda furisitul să mă depărtez o clipă, să-l înduple nici poveste. Iar de-aș fugi m-ar prinde și m-ar strivi ca pe o gângană. Știu, toadere, știu. Și mie inima tăciune. Pe toți ne apasă blestemul robiei. Dar ție ți-a fost răzită soarta cea mai aspră. Să fii mereu în preajma acestei făpturi haine, slute. Mereu departe de lumina și blândețea ochilor tăi, Ileana. Iar eu să nu-ți mai pot culege seara în auz fermecatele povești. Tot ce-am visat, ce-am nădăjduit, se spulberă ca de un vânt vrăjmaș. Voi împleti cosița albă, toate rei. Va răpune întristarea ceas cu ceas. Arar mi-a fost dat să ascult asemenea tânguiri. N-ar crede nimeni că sunteți două făpturi în primăvara vieții. Cine a creit? Ce strălucitoare plăsmuire! Ce dalp veșmânt țesut din raze! Ființă ești sau duh? Sunt zâna muntelui acesta și pământenilor abia odată la un veac mă înfățișez. Dar tânguirile și jalea voastră m-au făcut să calc rânduiala, iată. Iertare, zână bună, că ți-am tulburat tihna, dar de-ai cunoaște pricina mâhnirii noastre. O cunosc prea bine. Peste măsură sunt și eu de mânioasă și înverșunată împotriva acestui căpcăun nelegiuit, plin de cruzime. Atunci, zână, de ce nu te slujești de măiestele-ți puteri ca să-l alungi de aici, ori să-l nimicești cu totul? Aceasta nu e cu putință, fata mea. Nu-mi este dat. Dar pentru voi, pentru iubirea voastră, pot face altceva. Am să vă iau în palatul meu subpământean, cu cămări de argint și de mărgăritar, și veți trăi tot restul zilelor în desfătare și cântec, nemai cunoscând zbuciumul. Cum să-ți mulțumim, oare, stăpâna muntelui? Nu te pripi, Ileana. E drept, pentru noi doi ar trece toate astfel ca un vis. Dar ceilalți oameni? Ei ar rămâne ca și până astăzi, pradă robiei și durerii. Putea vei oare să uiți, să te bucuri, să cânți, când semenii tăi nu-și află alinarea? Mă iartă, toadere. O clipă la gândul fericirii noastre, judecata mi-a fost oarbă. Ciudat, sunteți atât de tineri. Și totuși iată că din cumpăna aceasta, gândul la suferința semenilor voștri iese biruitor. Dar nu te mirare, oricare om ar fi cugetat la fel. Da, da. Dar, din păcate, nu-i pot aduce pe toți în tărâmul meu spre a izbăvi de chin. Și apoi chiar de-aș putea, la ce bun? Menirea lor e să viețuiască pe pământul care îi e drag. Da, pe pământul lor, dar nu ca robi. Ce pot oare? Să-l înfrunt eu însumi pe uriaș? Nu vrea ursita? Tot voi, pământenii, va trebui să-l răpune. Dar cum? E atât de mare, de fioros și de puternic. Da, însă cu iscusință, cu puțină viclenie. Poate că lucrul n-ar mai fi atât de greu. Cunoști vreun mijloc, zână? Spune-l. Ajută-ne cu sfatul și îți vom purta recunoștință în veac. Ar fi un mijloc, da. Nu strică să încercăm. Dar pentru asta tu, Ileana, trebuie să cobori în sat fără zăbavă, vei strânge oamenii, vei bate din poartă în poartă și le vei spune că zâna munților... Hai, grăiește, fată, nu ne mai ține pe jăratic.
Ne-ai smuls pe toți din somnul cel trudit, în puterea nopții, și ia că ne-am supus. Mă mir și eu, oamenii în toată firea, să ne supunem astfel unei fetișcane. Da, măi, Costel, lasă-o să-i grăiască. Moșule Chiril, oameni buni, am coborât din munte într-un suflet. Ai fost acolo? Da. Sus? Tu singură? Da, am fost să-l văd pe Toader. Dar mi-a ieșit în cale norocul, nădejdea, oameni buni. Bucurați-vă, căci în curând avem să scăpăm de urgie. A bătut ceasul din urmă al căpcăunului. Fată, hăi, știi oare ce vorbești? Ori, Doamne ferește, de durere ți s-au tulburat mințile. Sunt teafără și știu ce spun, moșchirile. Cunosc în ce fel vom putea scăpa de pacostea rupii. Spune atunci. E tăcere, tăcere, să ascultăm. Aprindeți de îndată focul în vatra cea mare unde se topește fierul. Bine. Strângeți apoi toate ilaiele și toate baroasele din prin sate la oaltă. Meșterii Faur să se apuce de lucru cu nădejde și să făurească până mâine în zori un paloș mare cât îi bradul cel mai înalt și greu de 1000 de ocale. Pe semne șuguiește leană. Cine-i voinicul să ridice asemenea armă? Dar nu m-ați priceput. Paloșul acela nu pentru noi îl făurim, ci pentru uriaș. Spre el dăruim. Ia că asta e prea de tot. Noi înșine să punem în mâna bezmeticului unealta morții noastre. Nici eu, copila mea, mă tem că nu înțeleg la ce bun toate acestea. Veți înțelege când vă voi spune că acesta e sfatul zânei muntelui. Zâna muntelui? Da. Cea care se arată odată la un veac? Ea însăși ne-a ieșit în cale și înduioșată de chinurile noastre ne-a dat povață înțeleaptă. Măi, iată, fraților, de ce vă îndemnam eu să nu pierdeți nădejdea mântuirii. Hai, deslușește-ne, copilă dragă, tâlcul acestei poveți. Vom împlini întocmai și cu sârg spusele zânii. Pe cât e de mătăhălos asupritorul nostru, pe atât de împuținată este judecata. Pe aceasta, cât și pe marea lui Trufie, va să ne bizuim. Hai, hai, slugă ticăită, unde mi-umbli? De un ceas de când te caut și tot te strig în lan. Stăpâne, iartă, vusei în codru să adun găteje. Doar tu însuți ai poruncit ca focul să nu se stingă întreaga noapte. Da, se înțelege, doar n-ai vrea să-mi înțepenească mădularele în somn. Veghează, dar și atâță necurma ceratul. Ar mintele s-a sfârșit cu traiul tău cel bun. Auzi, trai bun, avea rai parte tu de el. E, ce tot mor, măi? Nimic, stăpâne? Nimic. Făptură ciudată mai ești tu. Îndrugi așa de unul singur, vrute și nevrute. Numai departe ca azi noapte, trezindu-mă din picoteală, te-am fost zărit la foc, mișcând din buze ca năucii. Dar cui vorbeai? Ia ca unui gând al meu. Cărui gând? O slugă n-are gânduri. Sau dacă are... Musa-i să recunoască și stăpânul. Nu, mă sfiesc. Grăiește, îți poruncesc. Stăpâne, îmi ziceam așa că o făptură mai puternică și mai strălucitoare decât tine nu se află pe pământ. Așa. Dar vezi că strălucirea măriei tale nu e întreagă. Cum ai spus? Da, totul îi lipsește ceva, o nimica toată. Și ce anume îmi știrbește fala, poți să-mi spui? Stăpâne, cât ești de mare și de frumos, nu-ți fie de ochi. De-ai mai purta la brâu și un paloș, o spadă, cum au toți voinicii din poveste. Curat că nu ți-ai mai aflat pereche. Fleacul, am brațele ca stânca la ce mi-ar trebui în paloș. A, nu-i vorba de putere, măria ta, ci, cum să zic, de înfățișare și de rang. Nu, poate că greiești cu drept. Dar unde oare să aflu armă pe măsură? Ce meșter s-ar pricepe să o croiască? Stăpâne, despre asta n-avea grijă. La noi în sat sunt meșteri scusiți. Da. Și bucuroși ar fi să se trudească pentru tine. Da. Zici că înfățișarea, rangul... Fie, dă fuga în sat. Hai, nu mai pierde vremea. Hei! Ați îndeplinit porunca? Ați adus? Domnul, măria ta, privește! Berbeci de soi, juncane... A, și carele cu azimă! Și poloboacele cu vin de tămuioase! Ajunge! Nu vă mai preface surzi și neînțelegători! Întreb de paloșul ce-am poruncit! Nu te mânia, stăpâne!
Iată că sosește și spada cea măestrită. Un tamazlăc întreg de vite s-o pitește în joc, trăgând-o. Da, văd. Nu e rău lucrată. Și scânteiază în soare ca argintul. Hai, prinde-ți-o la cingătoare, slăvite, să ne minunăm și noi. Da. Ce mândrețe! Ce înfățișare mi-a semuit! Așa e că îmi sporește farmecul făpturi. Bun gând a avut, flăcăule. Acum chiar că nu mai am pereche în lume. Sunt cel mai farnic. Mai semez mai tare. Între făpturi, vezi bine că n-ai asemănare. E, dar iată că alt gând mă bate abia acum. Nu, și iarăși mă sfie să-l spun. E, rostește-l. Poate că e un gând cu minte. Mai bine nu, stăpâne. Nu vorbesc să zic. Auzi, mai născocit, ia seama. Răbdarea mea nu-i fără margini. Luminăția ta, flăcăul se cam teme să-ți spună. Și pe drept. Da, eu, un biet moșneag, cu zilele numărate, pot să-ți spun fără un conjur, căci știu și eu ce a trecut prin minte. Da, cu toții știm. Nu vă înțeleg ce vorbe sunt și astea. Stăpâne, drept că ești mare și semeți pe lângă noi, vieți oameni, dar muntele acela... Piscul ce se pierde în nori e mult mai falnic decât tine. Nu lua în seamă, slăvit. Păi ce e un pisc de piatră? O fi mai chipeș, mai înalt, mai tare, dar nu. Nu pune la inimă. Așa să fie oare? E piscul cel de piatră mai înalt ca mine? Stăpâne! Mai strălucitor! Stăpâne! Eu nu s-aș fi mărturisit de mă tăiai și în bucățele. Acum însă că ai aflat acela sfat, îți dau și eu. Nu te mâhni, nu te lăsa pradă obii. De ce poți să faci? Stânca e mai tare. Mai tare zici? Dar pentru ce atunci ne-am pus la brâu un palos? În pulbere, voi prăvăni tu fie sânci fruntea ei de piatră. Cine nu te a furisit? Și mai înalt! Și mai cine? Cine? Lasă-te! Câte ori s-a ispit? Cine mai stă să se oprească? Priviți, sudoarea îl orbește. E vlăguit, dar nu se lasă. Mai stă! Iubește, crânce! Nu te lăsa, stăpâne! Dă-i mele! Muntele crapă! L-a retezat, se prăvălește. Stăpâne, asemenea ispravă nici că mai văzut. Dar ce ai? Nu ți-e bine? Te clatin. Sunt istovit. În joacă asta mi se scurse toată vlaga. M-aș odihni. Hai să te odihnești de veci, namilă crudă și trufașe. Pe el, fârtați! Pe el, fârtați! Nu vin fârtoși cu curea până noi vin puterile la loc! L-am mântuit de zile. O, mai suflă. Asta se cheamă că am alungat și spaima și robia. Dar cât plătire cu viața lor aceasta? Blestematul, oricât de ostenit, nu s-a lăsat prea lesnă răpus.
De când e lumea, niciun lucru de seamă nu s-a împlinit fără o jertfă. Zâna cea bună. Zâna. Mărită zână, ne afli trudiți și însângerați, dar plin de bucurie că biruierăm năpasta. Îți mulțumim din inimă. Mulțumim. Nu mie mi se cade să mulțumiți, ci doar făpturilor acestora tinere. Nouă? Prea milostivă zână. Doar tu ai născocit tot vicleșugul. Povața eu v-am dat-o, ce e drept. Dar ce m-a îndemnat să vă ajut decât tăria și frumusețea simțirii voastre? Voi n-ați primit o fericire doar a voastră, singuratecă. Iubirea ce v-a înmugurit în inim și-a împletit lumina cu lumina dragostei de oameni. Și zâna muntelui s-a mistuit apoi învăluită în cețuri aurii. De atunci ea s-a arătat tot mai rar pe muntenilor. Pe semne a îmbătrânit și ea, zăbovind lângă vatra ei din adâncuri și gândind la întâmplările de odinioară. Despre întâmplările acelea amintesc și astăzi stâncile albe care ar fi, zice-se, rămășițele uriașului, risipite de vulturi și spălate de ploi, cât mai ales muntele acela cioplit cu paloșul și pe care oamenii l-au numit Retezat. Ați ascultat Legenda muntelui Retezat, scenariu radiofonic de Vasile Mănuceanu. Au interpretat Ionescu John, Clodi Bertola, Emil Liptac, Corrado Negreanu, Emil Hosu, Mircea Medianu, Nicolae Lucian Botez, Dan Damian. Regia muzicală Ion Tomescu.